Așezată sub lumina de taină a unei ferestre, ședea lada mamei mele de zestre. Și mai înainte ca tăcerea cea mare s-o tacă, fiindcă ceva etern de frumos o grăbea, mama atât a apucat să mai facă, să răstoarne toate cântecele din ea în inima mea. Și fiindcă le avea de la Dumnezeu, le-a trecut pe toate pe numele meu, iar eu le-am cântat pe numele ei, printre vrăbii și miei, aburind oglinzile livezilor, tinia zorilor pentru bucuria amiezilor. Dar inima mi-era prea mică și ochii prea mirați de bucurie și de frică. Și cântecele au dat pe din afară, pe drumuri de țară, de nețară, și mai ales pe drumuri fără de țară. Acum, deși aproape s-a înserat, nu le-am terminat de cântat. Mă răstogolesc prin lume, ghemotoc, și parcă-mi vine să le adun și să le pun în lada mamei mele de zestre, la loc. Sub fereastra aceleiași tainice lumini, în care văd împărăția trecând încet printre arini, sub salcia șoaptei, unde miază ziua de binețe miază noaptei, să mă întâlnesc cu mama mea și eu să tac, să cânte ea. A fost interpretată poezia Lada cu cântece, scrisă de poetul Benone Burtescu.